adezivă pe ușa vecinului, doar ca să vadă dacă cineva locuia cu adevărat acolo. Dar când Alan s-a întors de la școală, banda era încă perfect la locul ei. Era clar că nimeni nu se întorsese. Totuși, în clipa în care ceasul a bătut miezul nopții, a auzit din nou același sunet de carne tocată venind din apartamentul de alături. Alan a început să se întrebe dacă vecinul nu cumva se furișa înapoi doar pe timp de noapte. A fugit afară să verifice, dar banda era încă neatinsă. Dacă nimeni nu locuia acolo, atunci de unde venea acel sunet? Zgomotele ciudate continuau în fiecare noapte și Alan a început să realizeze că ceva nu era în regulă. De fiecare dată când deschidea fereastra, aerul mirosea atât de puternic a sânge încât îl făcea să vomite. Ce făcea totul și mai straniu era că mereu se adunau câțiva pisoi vagabonzi pe pervazul vecinului, de parcă așteptau ca cineva să-i hrănească. Alan a decis să stea de pază în secret, dar au trecut 2 săptămâni întregi și nu a văzut nici măcar o persoană. Apoi, într-o zi după școală, a observat că lumina din propria lui cameră era aprinsă. Crezând că cineva a intrat prin efracție, a urcat în grabă scările. A cercetat fiecare colț al apartamentului, dar nu a găsit nicio urmă de intrus. Era sigur că nu își imaginase, așa că a stins toate luminile, lăsând locuința să pară goală văzută din exterior și a așteptat în întuneric. Când a venit miezul nopții, sunetul de tocare a răsunat din nou, în timp ce apartamentul lui rămânea complet tăcut. Tocmai când Alan era pe punctul să renunțe, a văzut câteva pisici rătăcite trecând pe la fereastră. Dezgustat de mizeria lăsată de ele, s-a dus să curețe, dar atunci i-a venit o idee. A colectat câteva moștre într-o pungă de plastic și a rugat un prieten să le testeze. Rezultatele au fost dezamăgitoare. Nu era nimic neobișnuit în excrementele pisicilor. Totuși, Alan nu putea scăpa de senzația că ceva era în neregulă. Zilele de nesomn îl aduseseră în pragul nebuniei, așa că i-a cerut proprietarei să-l mute în altă cameră, dar ea nu i-a crezut povestea. I-a spus că probabil este doar stresat și că are nevoie de câteva zile de odihnă. Alan încă se simțea neliniștit, așa că proprietara a decis să rămână peste noapte cu el ca să se convingă singură, dar în timp ce se pregătea de culcare, s-a lovit accidental de perete, iar ceea ce au văzut i-a lăsat pe amândoi înmărmuriți. Tapetul era acoperit cu urme de mâini uscate, însângerate. Un fior rece i-a străbătut coloana lui Alan, în timp ce privea peretele împroșcat cu sânge vechi. Nu-i venea să creadă că trăise acolo tot acest timp fără să observe. Proprietara i-a spus că, în urmă cu ani de zile, acolo locuiseră o mamă și fiul ei. Băiatul murise, iar mama înnebunise la scurt timp după aceea. Alan a căutat imediat informații online și a găsit un vechi articol de presă. Povestea se potrivea perfect cu cea spusă de proprietară. Îngrozit, dar hotărât, a decis să-și testeze din nou teoria. A sigilat din nou ușa vecinului cu bandă adezivă, apoi a deschis conducta de aer comună dintre cele două apartamente și a atașat telefonul de un numeraș, strecurându-l cu grijă prin canal. Când a revizuit filmarea, bucătăria de alături era complet goală, dar sunetul de tocare continuă să se audă. Alan a împins din nou telefonul prin ventilație și de data aceasta a lovit ușor geamul cu o monedă ca să facă zgomot. Câteva minute mai târziu a tras telefonul înapoi, iar ceea ce a văzut pe acea înregistrare i-a înghețat sângele în vine. A lipit în secret o bucată de bandă adezivă pe ușa vecinului.